Încă din copilărie am avut o lipsă a afecțiunii părinților în mod special și de asemenea nici ei nu au fost prezenți în viața mea ca să mă ghideze, ca să fie o autoritate a mea. Așa că am experimentat o lipsă foarte mare de dragoste, motiv pentru care la vârsta de 13 ani am început cu anturaje nepotrivite, am început să fumez, să mă droghez, iar după aceea, mai târziu, am început chiar cu heroină injectabilă. Până la vârsta de 23 de ani am considerat că asta ar fi ce ar trebui să fac în viață, să am niște anturaje de genul acela, să mă duc prin cluburi, să mă droghez și oarecum viața mea ajunsese o totală ruină. Mă simțeam foarte goală pe dinăuntru, simțeam că nu are niciun sens ceea ce se întâmplă în jurul meu și da, practic vedeam că toată viața este făcută numai din a trăi, a încerca să supraviețuiesc și a muri și oarecum nu eram mulțumită cu toată chestia asta. Am aflat de această asociație în timp ce eram în executarea unei pedepse la penitenciarul Târșor. Am ajuns acolo din cauza consumului de droguri, evident, dar și din cauza faptului că oarecum îmi și plăcea ceea ce făceam, viața asta periculoasă pe care o duceam și toată dinamica momentului. O echipă de aici venea regulat să ne viziteze și aveam tot felul de activități cu ei. Făceam chestii handmade, aveam timp de worship și în același timp ni se și predica din Cuvântul lui Dumnezeu. Acela a fost momentul în care mi-am dat seama că este și altceva față de ceea ce încercasem eu până atunci și anume să implic în viața mea și o altă putere superioară care ar putea să mă ajute și anume Dumnezeu. Într-un final am decis să vin la Mână Deschisă după vârsta de 23 de ani. Auzisem că există și o altă variantă de a aduce o altă viață, ceva nou, ceva ce nu mai experimentasem până acum, dar neavând exact o idee despre cum se va întâmpla chestia asta, mi-era sincer și frică despre cum va decurge totul, dar am zis că se merită până la urmă să încerc și asta, deoarece până atunci încercasem numai ce nu a dat rezultate. În prima fază am venit cu așteptarea de a mă lăsa de droguri definitiv, deși nu prea știam ce implică toată treaba asta, numai că în același timp știam că e și o asociație creștină ce lucrează cu dependenți și fiind doritoare într-adevăr să mă las de droguri într-un sens să nu mai fac asta niciodată, am fost decisă să mă deschid și spiritual oarecum ca să văd ce mi oferă această cale a creștinismului. Așa că, da, am venit cu niște așteptări, numai că pe parcurs așteptările mele au fost total depășite. Am văzut clar mâna lui Dumnezeu în toate astea. Am văzut cum El m-a ajutat nu numai să scap de dependența de droguri, dar și să cresc în relația cu El. Am învățat ce înseamnă să ai un prieten, un tată iubitor, am învățat ce înseamnă să fii și ajutată de toți oamenii pe care, practic, El a pus în jur ca să te ajute să progresezi în viață, nu numai să scapi de o dependență. Într-adevăr, mi-au fost depășite toate așteptările și am găsit aici mult mai mult decât ceea ce am căutat. În prezent urmez un curs de contabilitate și mi-aș dori să fac o carieră din lucrul acesta. De asemenea, îmi doresc pe viitor să dau și la facultate și să beneficii și de studii superioare. Pe de altă parte, mi-aș dori să rămân și în slujirea pentru Dumnezeu, deoarece am realizat că așa cum a lucrat El în viața mea, cu siguranță poate să lucreze și în viețile celorlalte fete care vor decide pentru El. Și da, îmi doresc foarte mult, cel mai mult de fapt, îmi doresc să cunosc pe Dumnezeu și inima Lui pe care o are pentru noi și cred că asta ar fi cea mai mare realizare. Da.